Echipa de fotbal CSM Reșița a reușit să promoveze în Liga 2 la 2 ani după retrogradarea din eșalonul secund. În turul al doilea al barajului de promovare, echipa din Valea Domanului a învins cu un dublu 3-2 pe CSM Deva. Anul trecut, reșițenii au ratat dramatic promovarea după ce au pierdut la lovituri de departajare cu CSC Dumbrăvița. Antrenorul echipei era atunci fostul jucător și antrenor polist Dan Alexa. Prin promovarea grupării roș-negre, nu mai este posibil un derby cu Politehnica Timișoara în următorul sezon al Ligii a 3-a. Au mai făcut pasul către eșalonul secund CSM Ceahlăul, Piatra Neamț, CS Tunari, CSM Alexandria și Corvinul Hunedoara. Din seria 8-a Ligii a 3-a, din care va face parte probabil Polia, au retrogradat Pobeda Dudești Vechi, Ineu și Gloria Lunca Teuș Cermei. Din Liga 1 au retrogradat FC Argeș, Chindia Târgoviște și CS Mioveni și au promovat CSM Politehnica Iași, Oțelul Galați și Dinamo. UTA s-a menținut în elită în urma barajului cu Gloria Buzău. Din Liga 2 au retrogradat Progresul, Spartak București, Minaur Baia Mare, Unirea Constanța, Politehnica Timișoara și Ripensia Timișoara.